America. Eu. Stai, eu. Ai văzut? Uite! Arată-i fața, nu mai filma de la Da, jumătate. spate, lasă-l mai bine. Cum e? Așa e? Nu filma așa, că nu filmezi bine, filmezi într-o parte. Păi da, da. Așa trebuie să Așa e? Așa am rămas? Da. Mă duc la chină acum. Hai, americani, fă un dans. Păi de care dans? Băi, normal, trecește, vedește. Dar cum? Din buric? Da, din buric? Așa. Da, interesă. Din buric, interesă. Până am murit cu mare, da. Și mai, nu? Și așa de peste. De peste, mă. Cealaltă, cum? Și de așa. Nu știu, altceva. Cum, uite, unde e Ramba? Ramba. Eu mă zic, bă, baba. Ramba. Eu am înțeles. Da, băi, e frumos? E înălțeam mare.